Pregătiți-vă pentru cel mai intens episod de până acum. În această seară, Devran și Azize își lasă în sfârșit inima să conducă și trăiesc prima lor noapte de dragoste, o noapte a pasiunii pe care au așteptat-o atât de mult. Dar, în timp ce ei își consumă căsătoria, în umbră se țese un coșmar. Pervin aruncă în aer încrederea dintre ei cu o minciună cruntă. Meriem, disperată, face un pas fatal spre marginea prăpastei, iar Vahap comite un gest de o cruzime inimaginabilă, trimițând un mesaj macabru într-un sicriu. O noapte de extaz care se poate termina într-o agonie totală. Va rezista iubirea lor în fața morții? Rămâneți cu noi pentru un final care va schimba totul. Mărturisirea și intervenția salvatoare. După ce realizează că fapta ei nesăbuită îi poate ucide pe amândoi, Meriem fuge într-un suflet la Pervin. Cuprinsă de remușcări, ea îi mărturisește lui Pervin tot ce a făcut. Înțelegând gravitatea situației, Pervin preia inițiativa și o sună pe Kevser, implorând-o să-i dea antidotul pentru ca Devran să nu pățească ceva rău. În schimbul salvării lui, Pervin este gata să facă orice sacrificiu. Kevser îi spune ce trebuie să facă, iar sub această îndrumare, Pervin îi salvează pe Devran și pe Azize, smulgându-i din ghearele morții în ultima clipă. Pentru a o proteja pe Meriem și pentru a nu se afla niciodată că aceasta i-a otrăvit, Pervin susține că starea de rău a fost cauzată de amestecul de sare și alte mirodenii pe care Azize l-a preparat conform tradiției. Este o manipulare ingenioasă care transformă o tentativă de crimă într-o simplă reacție adversă la un obicei străvechi. Pentru a nu trezi suspiciuni cu privire la prezența ei acolo, Pervin minte cu nerușinare, spunând că Devran a fost cel care a sunat-o în ultimul moment pentru a-i cere ajutorul. Strategia lui Devran și vizita nepoftită. Pentru a se elibera de prezența sufocantă a lui Pervin, Devran recurge la o mică strategie. O minte spunându-i că nu se simte bine și că, din acest motiv, nu o va însoți la hotel. Rămași singuri cei doi îndrăgostiți, Devran și Azize se retrag în dormitor. Însă, exact în momentul în care Devran o așează pe Azize pe pat, atmosfera romantică este întreruptă de soneria de la ușă. Spre surprinderea lor, la ușă este Hamiet. Văzându-le fețele uimite, ea glumește amar. Cred că am venit într-un moment nepotrivit. Azize recunoaște pentru că a crezut că la ușa lor se află Pervin. Hamiet le explică clar că nu a venit doar în vizită de curtoazie, ci pentru a le îndeplini dorințele. Ea îi anunță că în această seară trebuie să aibă loc ceremonia de henna, conflictul cu Yavuz și planurile de la hotel. Hamiet are o discuție tensionată cu Yavuz. Ea îi mărturisește că nu a avut curajul să o roage pe Azize să îl accepte, așa că îi cere lui Yavuz, în mod direct, să stea departe de petrecerea care urmează. Hamiet dorește să preia frâiele întregului eveniment pentru a se asigura că totul decurge perfect. Între timp, se stabilește locația. Terasa hotelului Alaz, locul administrat de Firat. Hamiet reușește să-l convingă pe acesta să accepte organizarea petrecerii de henna acolo. Ea îi reamintește că, făcând parte din familia miresei, este de datoria lor să organizeze acest moment simbolic pentru Azize. Capcana lui Pervin și minciuna sinuciderii. Într-o încercare disperată de a-l atrage pe Devran lângă Meriem, Pervin apelează la o manipulare cruntă. Ea îl minte pe Devran, spunându-i că Meriem a încercat să se sinucidă. Cu o voce alarmată, îl roagă să vină urgent la ele, fără a sufla o vorbă nimănui, sub pretextul că trebuie să o ducă la spital. Azize observă imediat starea de îngrijorare a lui Devran și îl întreabă ce s-a întâmplat. Prins între dorința de a o proteja pe Azize și urgența creată de Pervin, Devran alege să o mintă. Îi spune că nu este nimic grav, ci doar are probleme cu un client. Devran ajunge la Meriem și se pregătește să o ducă la spital. Însă pe drum,
aceasta își schimbă atitudinea. Îi spune lui Devran că deja se simte mai bine și că nu mai are nevoie de medic, ci mai degrabă de un loc liniștit unde să-și poată limpezi mintea. Astfel, în loc să ajungă la unitatea medicală, Devran o duce pe Meriem la o terasă din apropiere. În tot acest timp, Azize, încă neliniștită, îl sună pentru a vedea ce face. Devran continuă șirul minciunilor și îi spune că este încă ocupat, deoarece a dus-o pe Meriem la spital, încercând să ascundă faptul că, de fapt, stau la o terasă. Investigația lui Mesut și capcana pentru Firat. Bănuielile lui Mesut și Devran se îndreaptă tot mai mult spre Firat, pe care îl suspectează că ar fi orchestrat incendierea casei lui Devran. Mesut decide să treacă la acțiune și instalează un sistem de urmărire la mașina lui Firat pentru a-i monitoriza mișcările. Între timp, Mesut află că cerșetorul care fusese plătit de Firat pentru a încedia casa și-a revenit. Fără să piardă timpul, Mesut merge la spital pentru a-l interoga și pentru a afla identitatea celui care i-a dat banii pentru a comite tragedia. Soarta face ca, în acel timp, Firat să ajungă și el la ușa camerei de spital. În momentul în care cerșetorul îl vede, îl indică imediat lui Mesut ca fiind persoana care l-a plătit. Realizând că a fost descoperit, Firat fuge cuprins de panică. Mesut îl informează imediat pe Devran, care, orbit de furie, pleacă în căutarea lui Firat împreună cu Cemo și Iusuf. Aceștia pornesc într-o urmărire tensionată care se termină cu prinderea trădătorului. Devran îl încolțește pe Firat și, într-un acces de furie, începe să îl bată cu cruzime. Într-un moment de maximă tensiune, Devran este gata să ia viața pentru tot răul provocat. Totuși, în ultima clipă, inima nu lasă să meargă până la capăt. Deși ura este imensă, legătura de sânge și gândul că Firat este fratele lui îl opresc din a comite un act iremediabil. Jocurile lui Buchet și gelozia Zelihăi. Buchet continuă să semene discordie, prefăcându-se în fața Zelihăi că ea și Iusuf au petrecut noaptea împreună. Zeliha cade în capcană, o crede pe Buchet și devine extrem de supărată pe Iusuf, simțindu-se trădată. Între timp, Cevdet, după ce s-a împăcat cu familia sa, are o discuție cu Iusuf. Cevdet îi mărturisește că în această seară are de gând să o ceară în căsătorie pe Zeliha pentru Iusuf, ceea ce îl face pe tânăr extrem de fericit. Totuși, Hașmet aude discuția și devine gelos, considerând că el ar fi avut acest drept fiind tatăl lui Iusuf. Când îl vede pe Cevdet îmbrăcat elegant, la costum, Hașmet trage concluzia greșită că Iusuf și Zeliha se logodesc pe ascuns. Împreună cu întreaga familie, el dă buzna la locație doar pentru a descoperi că, de fapt, acolo are loc petrecerea de hena a Azizei. Buchet, crezând că are loc logonna dintre Zeliha și Iusuf, merge la hotel pentru a discuta cu Zeliha. Iusuf merge după ele și află în sfârșit motivul real pentru care Zeliha este atât de distantă și furioasă. Ea era convinsă că el a petrecut noaptea cu Buchet. Iusuf nu stă pe gânduri și o confruntă pe Buchet, demascându-i minciuna. Într-un gest plin de pasiune, Iusuf o sărută pe Zeliha și îi jură că ea este singura femeie pe care o iubește. Cei doi se îmbrățișează și se împacă, lăsând în urmă intrigile lui Buchet. Petrecerea de hena și răutatea lui Pervin. Petrecerea de hena este în plină desfășurare. Respectând toate tradițiile, însă atmosfera de sărbătoare este umbrită de planurile lui Pervin. Hotărâtă să îi distrugă fericirea Azizei, Pervin pune la cale o scenă perfidă. Vorbește cu Devran într-un mod calculat, asigurându-se că Azize este destul de aproape încât să audă totul. Pervin dezvăluie faptul că Devran nu a fost la spital cu Meriem, așa cum pretinsese, ci au petrecut timpul împreună la o terasă la un ceai. Confruntarea dintre Azize și Devran. Devran o ia pe Azize deoparte în cameră pentru a discuta și a încerca să repare situația. În acest timp, Meriem, care îi urmărește din umbră, se ascunde pentru a le asculta conversația. Azize, profund rănită de trădare, izbucnește și îl ceartă pe Devran pentru că a mințit-o.
Deși discuția începe tensionat, pasiunea dintre cei doi învinge momentele de gelozie provocate de Meriem. Cearta se termină cu săruturi pasionale, iar cei doi decid să lase cearta în urmă și se retrag în dormitor. Tensiunea de pe terasă și avertismentul lui Kevin. Văzându-i pe cei doi retrași în dormitor și realizând că legătura dintre Devran și Azize este de nezdruncinat în ciuda tuturor minciunilor, Meriem atinge pragul disperării absolute. Umbra în care a trăit și eșecul planurilor sale o împing spre un gest extrem. Într-o stare de suferință profundă, ea o sună pe bunica Kevin pentru a-și lua un ultim rămas bun, vocea ei sunând ca un ecou al unei decizii iremediabile. Imediat după ce închide telefonul, Meriem se îndreaptă cu pași grei spre marginea terasei, hotărâtă să-și pună capăt zilelor. La celălalt capăt al firului, prăbușită de durere și neputință, bunica Kevin izbucnește în hohote de plâns. Printre lacrimi, ea strigă cuvinte care poartă o greutate sinistră. V-am avertizat. Răzbunarea lui Vahab și destinul lui Firat. În timp ce tensiunile cresc, Yavuz este cuprins de o neliniște profundă, deoarece nu reușește să dea de urma lui Firat. Îngrijorarea lui este justificată, căci în umbră se desfășoară un scenariu horror. Anterior, Firat avusese o discuție tăioasă cu Vahab. Acesta din urmă îi aruncase cuvinte grele, spunându-i că nu-l va considera niciodată fiul său, din cauza că Firat s-a aliat cu cel mai mare dușman al său, Yavuz. Firat, în ciuda conflictului, îi răspunsese că el îl consideră pe Yavuz ca fiind tatălui. Orbit de furie și de un sentiment de trădare, Vahab face un gest de o cruzime inimaginabilă. Îl pune pe Firat viu într-un sicriu și îl trimite la casa lui Yavuz. Este un mesaj sângeros și un gest necugetat care va schimba totul. Finalul episodului, între extaz și agonie. Episodul 27 se încheie într-un contrast violent de emoții. Pe de o parte, Devran și Azize par să găsească în sfârșit liniștea, consumându-și căsătoria și celebrând iubirea lor după toate obstacolele întâmpinate. Pe de altă parte, în același timp, imaginea se mută spre terasa unde Meriem, abandonată de speranță și devorată de propriile greșeli, este pe punctul de a-și pune capăt zilelor. Un final de episod care lasă spectatorul fără suflare, pendulând între viață, moarte și o răzbunare cumplită. Dacă vă plac videoclipurile acestui canal, nu uitați să dați un like, să comentați și să vă abonați. Suportul vostru contează, vă mulțumesc!